Hai, salutare și bine te-am regăsit pe canal. Astăzi voi arăta 2 pași simpli prin care tu îți poți face monitorul să arate mult mai bine, atât în jocuri cât și în videoclipuri pe YouTube sau în general prin a mări contrastul de negru și de alb prin două setări foarte simple localizate în Nvidia Control Panel. Înainte să începem, am să vă rog să vă abonați pe canal pentru că aveți ce venea și să lăsați și un like pentru munca depusă, bineînțeles. Și hai să începem. Înainte de toate, vreau să vă spun că dacă sunteți interesați să fac și un tutorial de genul ăsta pentru plăcile video de la AMD, lăsați-mi în secțiunea de comentarii și voi face un clip și cu plăcile video de la AMD. Se poate face atât pe Nvidia cât și pe AMD. Așa că hai să începem. Intrăm în Control Panel de la Nvidia, apăsând click dreapta pe oriunde pe desktop și intrând în Nvidia Control Panel și aici va trebui să căutăm Change Resolution. Da? La Change Resolution vom merge și vom verifica în primul rând dacă avem refresh rate-ul maxim pe care îl suportă monitorul. Unele monitoare suportă chiar 144 de Hz dacă ai. Fii sigur că l-ai activat ca să nu ai probleme. Adică să profiți cât se poate de mult de monitorul tău. Și vom merge către setările astea două pe care trebuie să le facem. By default vei avea aici Use Default Color Settings. Noi vom umbla aici și vom trece Use Nvidia Color Settings. Vom modifica doar Output Color Depth. Dacă monitorul tău suportă 10, vei selecta 10. Normal, pe majoritatea monitoarelor vei găsi 8 și doar atât, dar dacă ai această opțiune, pun-o că o să vezi o îmbunătățire. Și aici vom modifica chestia cea mai importantă, vom modifica din Limited, care o să-l ai by default, în Full, da? Asta fiind prima setare, vom trece la următoare. Asta e tot ce trebuie să faci aici în Change Resolution, da? Să umblăm decât la Use Nvidia Settings. Dacă ai această opțiune o modifici, dacă nu, la Output Dynamic Range îi dăm pe Full. Următoarea setare este în video și vom da Adjust Video Color Settings și aici normal by default ai Use the Video Player Settings. Tu vei da Use with Nvidia Settings și aici vom merge către Advanced. La Advanced by default tu trebuie să ai Limited și aici pe 235 vei aplica varianta Full. Da? Dacă vrei să te duci mai departe, poți umbla puțin la saturație ca să pui culori mai vibrante pe monitorul tău, chiar și în jocuri, reține, modificările pe care le faci aici vor fi vizibile inclusiv pe OBS dacă faci recording sau streaming către YouTube. Deci ai grijă foarte mare cu cât folosești saturația ca culorile tale să fie mai estompate sau mai vibrante. Astea fiind spuse, cam ăsta a fost tutorialul, aplicăm și atunci vei merge în jocuri și vei testa dacă într-adevăr vezi vreo diferență sau nu. La fel aștept părerile voastre în secțiunea de comentarii și neapărat dacă vreți să facem și varianta pentru AMD, spuneți-mi acolo și eu voi face acest lucru. Până data viitoare, vă salut cu respect și ne vedem în clipul următor. Ciao!